așa, trebuia să mergem la o întâlnire. Pe bune, chiar. Da, dar am zis și eu, până acum că au plecat băieți, mai suntem și noi, mai vorbim și noi, mai multe. Bun, și hai să vorbim. Ce... Spune mai multe despre tine, spre exemplu. N-am apucat să comunicăm atât de bine. Ce pot să spun despre mine? Sunt o fire mai sensibilă, sufletistă și crede-mă că mă enervez, nu vorbesc cu tine 3 zile. Așa că nu știu ce să zic. Nu știu, mai spune și tu despre tine, adică... Te enervezi foarte repede? Cum? Te enervezi foarte repede? Da, foarte repede și crede-mă că mă enervez, gen balbetez, ceva de gen. Și nu vrei, nu cred că vrei să mă vezi nervoasă. Să spun că nu o să te văd nervoasă. Văd că te-am adus aici în vestiară la băieți, dar nu cred că te-ai enervat. De ce? Nu m-am enervat. Pur și simplu purtam doar o simplă discuție. Nu e cine știe ce. Nu te gândi la alte chestii. Nu. Deocamdată. Deocamdată. Tu cu ce te ocupi în general? Eu? Încă sunt studentă la... E bine atunci. Crede-mă că sunt în avantaj pentru 4 ani de cant, știu să cânt la mai mult, pe chitară, pian. Ai chitară și să cânti la chitară? Desigur, chiar știu să cânt. Îmi place foarte mult să cânt la chitară. Poate vii să mă înveți pe mine, că sunt tafon rău de tot. Și dacă tot poți să vii să mă înveți pe mine să cânt la chitară, ne oprim pe drum, putem să luăm, zic, o sticlă de vin, câteva lumână parfumate, dacă se poate. Bun, dar cred că acum chiar insisti, după ce că m-ai adus aici, în camera asta, acum am zis să vin și mă invit și la tine la casă, pe bune acum. Cântăm la chitară, nu facem nimic altceva. Ne cunoaștem? Nu știu, nu te cunosc prea bine ca să... O să iau o hotărâre. Da. Spune-mi dacă văd. Te bagi, practic. Păi, sincer, nu prea am încredere în bărbați. Păi știu că la prima întâlnire este să ieși undeva, nu știu, la un restaurant. Desigur, putem cânta și acolo, dar nu la tine acasă sau la mine acasă. E ceva anormal. Nu văd ce rost ar avea să mai mergem așa pe la restaurant sau altceva, când putem să mergem acum la mine acasă, să nu mai lungim atâta timp. Pentru că bănuiesc că ar fi ceva serios cu noi. Și nu văd de ce nu. Adică am putea veni acasă, mă înveți când la chitară în timp ce eu gătesc, spre exemplu. Eu cred că te întrești cu măsura, băiatule. Mai bine nu. Îmi pare rău. Te iubesc, te vezi, de nu te vezi. Înainte să discutăm cu Cornelia despre întâlnire, sper că voi ați văzut pregătirile care pare că sunt întoi acasă la Daniel. Andreea tot rebăluiește de mama focului, mai intră unul, mai iese altul, mai... Ce-or pregăti acolo, nu știu, și înțeleg că și Corina este încă pe drum împreună cu Gabriel, reporterul nostru. Mai durează doar puțin până când vor ajunge să se întâlnească acolo, așa că ne întoarcem la Cornelia. Corneluș, mamă! O să-mi explici tu ce au băieții ăștia care vin să te cunoască, de toți sunt o apă și un pământ și niciunul nu este suficient de bun pentru tine. Păi, nu știu, nu mi-a plăcut ce a făcut Andrei. Dacă era să-l învăț, să învață la chitară, îl ajutam. Mergeam într-un parc, dar nu acasă la el. El voia altceva. Ce voia? Alt scop. Adică? Știți dumneavoastră. Nu știu, dragă, uite, eu sunt o necunoscătoare. Nu pot să spun. Dar e obligatoriu că dacă te invită cineva acasă să aibă și acel scop? Nu, da, voia să se ducă la magazin să cumpere o sticlă de vin, ceea ce... Adică... Draga mea, uite că dezvălui și un secret. Știi câte sticle de vin am băut eu la mine acasă cu soțul meu până când... Până să-mi devină soț? Nu știu, n-am de unde să știu. Bă, multe! Și ca să spun ce zi, nici eu nu mai mi-amintesc prea bine.
Eu îmi dau seama repede de persoană cum este el. Nu cred că ar trebui să-i pui așa pe toți în aceeași oală. Că să bei un pahar de vin cu cineva într-o seară nu presupune neapărat și